preferat să stau un pic, că cine știe ce... Poți să-i săruți mâna, că doar ai iubit-o atâta să timp, să nu-mi dea vruna, nu? Mai bine stau mai bine aici. Ce se întâmplă, dragă? Ai avut o relație cu această domnișoară? Da, pot să spun că da. Păi poți să spui sau ai avut? Am avut. Ai avut. Am avut, da. Și tu ești bărbat căsătorit. Dar ce s-a întâmplat? Am auzit niște reclamații. Ești bărbat căsătorit. Păi pot să spun că am și o relație, că e normal. Păi nu. Ești bărbat căsătorit sau nu ești bărbat căsătorit? Păi nu sunt căsătorit cu acte. Ca să nu, dar ești... Am și o relație cum... Și cumva Roxana a fost amanta ta. Timp de un an. 8 luni, mă rog. Ce spui, este, face parte din trecut. Păi da, despre trecut nu vorbim e, auzi, Cristina, amantă nu e atunci când există o căsătorie și există nu, o soție? Când există o relație care cât atunci de cât e legiferată... Atunci e trădare, nu e amantă, că amanta are conotate negativă. De ce zici că are conotate negativă? Ea n-a știut, mă, că el e însurat că, sau că are altă de relație. De ce nu i-ai spus femeii? Doamne, eu sunt în această relație... Asta mă întreb și eu de atunci. Păi a fost o perioadă în care eu nu mai eram cu fata aceasta, care eram atunci... Și perioada când mă certam și cu ea, după aia mă împăcam cu cealaltă fată și tot așa, cum da. E viața unui bărbat. Asta e bărbatul, ce să facem? Nu, asta Roxana e. Ne-a spus că voi vă doreați un copil împreună, vă doreați să vă căsătoriți, adevărat? Da, pot să spun că da. Păi și a născut Lambada. Credea că nu recunoști. Păi și a născut Lambada. Păi și a fost mai norocoasă. Ce să fac acum? Da, dacă ar fi, dacă ar fi rămas gravidă... Da, e și comic, adică ai, ești... Da, dacă era gravidă și Roxana, era și ea mai norocoasă? Erau, și ea, erau amândouă norocoase. Nu, amândouă, nu? Dumnezeu că nu. Da, foarte interesant. Adică dacă ar fi rămas amândouă, erai cel mai fericită. Două norocoase. Câți copii ai în total? Am o fetiță. A, doar fetița cu Lambada. Da, atâta, am o fetiță și... Asta e. Păi ea zice că tu o cauți acum, că o terorizezi, că o hărțuiești, că îi dai mesaje, că o deranjezi. Păi n-ai auzit ce a spus, că te uiteai la noi, nu mergea televizorul, că te-am văzut că era în protocol. Păi, sincer să spun, o sun, mai fi dat și eu vreun mesaj sau... Dar nu-ți mai amintești, sau cum? Că, na, știi și tu și toată lumea. Dar ce-i scrii mesaje? Când ești într-o petrecere, mai ales că eu sunt zi de zi aproape într-o petrecere, mai bei un pahar, mai una alta și poate ți-o fi dat și eu vreun mesaj. Te chinuiau amintirile sau cum? Asta se numește hărțuire. Te chinuiau amintirile? Păi bune, normal, dacă sunt într-o relație cu un băiat care mă iubește și îl iubesc, nu mi se pare normal să mă hărțuiești. Bun, deci tu spui că te-am sunat, da. Ți-am dat mesaj într-un, da? Și de ce nu m-ai blocat dacă te-am deranjat? Asta că ți-a plăcut și ție. Mi-a plăcut mie. Deci, întrebarea este, ce-i spuneai în mesaje? Ce-i scriai? Ce-i scriai în mesaje? Sincer, nu mai mi-aduc aminte că poate... Păi n-auzi că era la după cheful. Uite, blocam degeaba când mă sunai cu privat. Ai uitat perioada când mă sunai cu privat? Pe bune, chiar vrei să mă enervezi pe tine rău de tot? După ce ești mincinos, mai... Nu mi-aduc aminte de privat. Să te nu ți-aduce aminte. Dar ziceai numai de dragoste sau îi ziceai și de ură? În urmă, în jurăturile noastre. Haideți să nu ne certăm aici. Păi da, ne certăm, că n-am cum cu tine. Suntem într-o emisiune și trebuie să vorbim frumos și adecvat. Eu chiar vorbesc frumos cu tine, dar tu minți. Tu ești un mare mincinos. Ești cu certurile. Ești un mare mincinos. Așa ai fost toată viața cu certurile. V-ați certat și în relația pe care o aveați, vă certați? De la ce vă certați? Era ea prea geloasă. Eu prea geloasă n-am fost niciodată în viața mea. Serios? Tu erai geloasă? N-ai fost niciodată geloasă? Nu, n-am fost. Am luat vreodată telefonul la contribuit? Păi da, dar m-ai întrebat. O femeie geloasă trebuie să se uite pe telefon, pe un alt. N-aveai cum să-l iei, că aveam parola. Dar nici nu mă interesa persoana. Dar el îți lua ție telefonul? Da, ce, eu ți l-am luat? Nu. De câteva ori. Păi n-a zis că el era gelos, a zis că ea era că geloasă. Că eu eram geloasă. Nu eram fost niciodată geloasă și știi bine. Îți place să minți. Dacă tu erai curtat așa de fete... Deci un om care minte la început va minți toată viața. Nu. Accepti așa să te facă minciună? Deci atunci de ce m-am mai întrebat dacă sunt cu altcineva, dacă putea să nu te intereseze, nu? Măi, omule, da? La început, te iau cu omul exact ca în Ardeal, la început, ce ai spus tu? Că e singur, că nu mai ai nicio treabă cu respectiva nevastă, când vreau să-i dau nume, ok? Că ai de împărțit de cât averi, ai spus că ești un bărbat singur și fără obligații. Păi a fost perioada când eram singur, după aia nu mai eram, tu nu mai erai, bă, erai, e corect așa, serios? Păi nu e corect, că m-am mințit, normal că nu e corect. Păi ai vrut să câștigi un trofeu și să mă minți și n-ai ajuns nicăieri. Cupa, cupa campionilor, nu? Tu erai cupa. Păi așa-s bărbați, așa ești tu. Nu, dar să știi că nu e plăcut mincinos pentru femeie și... să afle că umbli după bărbatul pe care îl iubește este cu altcineva. Nu e plăcut. Păi da, dar poate nu eram chiar atunci când m-am cunoscut. Chiar atunci? Și... Adică ce, nu erai pe loc? Sau cum? Perioada aceea de timp, mă refer. Poate da, nu, eram nu poți chiar să-i spui atunci. Adevărul? Adică ce te costă? E mai simplu să spui adevărul. E mai simplu să minți. Decât să păi se afle după aia, să dormească să o împace. Adică nu mai avea, nu?
Dacă îmi spunea adevărul, îmi vedeam drumul. Și acum de ce tot cauți? Adică asta mă interesează. Deci nu e chiar așa cum spunea, că o caut așa, în mod repetat și chestii de genul. Bine, ea ne-a mai dat și un mesaj, într-adevăr, dar nu chiar așa. Recunoști că ai dat mesaje, nu? Da, ți-am mai dat, ți-am spus. Ai ascultat-o pe Roxana când ne zici în platou, că după emisiunea aceea la Adriana, a primit telefon de la părinții ei, cum că soția ta... Mai demult. A sunat. Scandalul. Da, este adevărat, pot să confirm și eu treaba. Ce a zis soția ta atunci? Ce ți-a zis ție? Sincer, eu n-am avut niciun fel de discuție atunci. Dar de unde avea numărul de telefon al familiei ei? Cine asta, frate? Adică să am eu vreo ceartă, ea s-a dus atunci la emisiune la Adriana. Da. Da? Și a spus despre noi, a povestit despre cum eram noi atunci. Păi și tu ai zis, tu m-ai acordul tău, din câte am înțeles. Acordul meu, da. Și după toate acestea, după ce a povestit la emisiune, am înțeles că ar fi sunat-o fata aceasta care am fetița, ar fi sunat la părinții ei, la familie, dar nu știam nimic. Tot de la ea am aflat. Nu știu. Asta nu știu. Tot de la ea am aflat și tot ea mi-a spus. Dar tu n-ai vorbit cu femeia asta? Nu, n-am vorbit, nu am avut nicio discuție, n-am avut nicio ceartă. A, nici nu te-a cerut nicio explicație? Nu. Doar a sunat pur și simplu. Dar tu cât ai stat pe acasă? Cât timp Lambada a fost gravidă? La început. Cât am stat? E bine dacă nu știi. Nu prea am stat eu pe acasă. Ferească Dumnezeu. Sunt plecat, cum știi și tu, aproape în fiecare zi. Aproape, nu chiar în fiecare zi, dar aproape. Auzi, stai că nu înțeleg aici, m-ați blocat la o... Ce an are fetița? Stai puțin. Are un an, dar abia a făcut un an. Mulțumesc. Mulțumesc. Adică, nevastă ta, cum zici tu, concubina, află că tu ai pe, de la televizor că tu urmează să te căsătorești, te însori să faci copii cu altă femeie. Sună părinții femeii respective, tu la un moment dat te duci acasă, după o zi, două, când te-ai ajuns tu acasă? Și n-aveți nicio explicație? Nicio discuție, nimic. Adică tu cu Lambada asta, nu ți-a zis, te aștepta cu mopul la ușă? Nu, nu. N-are voie să vorbească, că e bărbatul casei. Eu acolo vreau să ajung dacă e cazul. Să ții microfonul, te rog, că nu te auzim. N-a fost nicio fel de discuție. N-am avut nicio discuție. Doar discuția asta am aflat tot de la ea că ar fi sunat la părinții. Dar pe cine a bătut Lambada? A bătut Lambada pe cineva? Nu, nu, asta nu. Nu. Nu, nu. Asta ce vorbim a fost chestia cu ea. În rest n-am mai fost alte... Tu ai cunoscut-o pe Lambada? Nu, și nici nu. Alte certuri. Sincer, o compătimesc. Eu am cunoscut-o și o femeie foarte frumoasă. Și eu am zis că e chiar ok. Și cred că dacă eram în locul ei, făcea mai rău. O știi? Nu, din poze. Ai văzut fotografii unde? Păi, pe Facebook? Păi, până la urmă vezi, nu? Păi nu știu, frățioare, că de unde să știu? Da, eram poze el nu știe să aprecieze o femeie lângă el, asta e problema. Asta e părerea ta. Nu, da, așa hai e să vorbim un pic și de copil, pentru că tu păi ai din un moment copil... ce el în primele două propoziții, când s-a așezat pe superba canapea din emisiune, a spus, știți cum e, așa sunt bărbații, te duci acolo, exact, te așteptam la fraza asta, doamna Mara. Nu știu pe ce stradă stai tu și ce bărbați cunoști tu, dar nu așa sunt bărbați. Un exact. Bărbat când își face o familie, își respectă familia, își respectă copilul, își respectă și își iubește soția și dacă vreodată calcă strâmb, nu... face un, nu se împăunează din asta. Eu spun că ești un copil pe lângă mine și eu am băiat. Și dacă ar ieși cu mentalitatea asta să gândească, eu îl învăț de mic. Probabil să respecte femeia. De păi, nu știu. Cred că pe la 40 de ani. Tu gândește că ai o fetiță. Gândește-te că de Dumnezeu ți-a dat o fetiță. Ți-ar plăcea un bărbat, bărbatul din viața ei, să o trateze ca pe o mobilă? Și azi să vină normal la ea mâine nu. La alt... Păi normal vezi? Atunci pune-te și în locul adevărat. Soției tale... Da, dar eu nu mi-am bătut joc niciodată de nicio femeie. Măi, nu știu dacă ți-ai bătut, nu ți-ai bătut, dar în momentul în care procedezi așa una gravidă acasă, ia cu, tu cu alta pe la televizor, ia, gândește-te, fă o analiză așa. N-ai fi singurul bărbat cu amante, mai ales păi în da. Domeniul ăsta al vostru, bă, toți au. Toți, de ani Mara. De zile, unii le și cunoaștem pe ale lor, le respectăm ca pe a doua nevastă. N-are rost să dăm nume. Mă, da, știi, nevasta e nevastă. Sau, bine, cu nevasta ies în lume, tu înțelegi ce spun? Corect ar fi să-i spui femei, mă rog, în speță iubita, da. Să-i spui, domne, eu sunt puțin însurat, dar uite, avem și noi o relație, sau habar așa n-am. Era frumos, așa era civilizat, și atunci alegea adică, ea dacă stă într-o eu relație cu un bărbat da căsătorit. Spre asta e vorba, și știi bine. Dar dacă voi mergeați la cântări împreună, tu n-aveai cum să nu afli, mă, de la instrumentiști, de la cineva. Dacă ținea cu el, cum să-mi spună mie? Când vinzi iluzii. Deci ea chiar a crezut că voi puteți fi o familie, chiar s-a îndrăgostit de tine. Chiar a crezut că veți avea un viitor împreună. Ia-o și e pe cel ea mai acasă, trist, dacă Lambada nu zice nimic, ia-le pe amândouă. Păi, nu mai, asta a fost în trecut. Ai grijă de ea? Normal. Să nu-i copilul lui. O schimbi?
Nu. O alinți? Nu. A, s-o schimb? Nu, nu, nu schimb. Ca ce vă s-o schimbi? Nu, nu schimb eu. Dacă... Dar normal, cu alint, că... Dacă da. Ajungi acolo, la creștere, când am ei, și eu timp liber, stau cel mai mult cu fetița. Au o viață, într-adevăr, zilnică. Aproape zilnic, da, e o viață chinuitoare și în care au nevoie de o sănătate de fier. Eu mă mir cum mai ai timp, te mai îndrăgostești, mai faci și două amante, mai faci un atunci, vă spun sincer, atunci eram mai liber, atunci, anul trecut. Acum, anul ăsta am fost mult mai ocupat față de anul trecut. Și anul ăsta, acum te-ai făcut băia cu minte? Sunt mai cu minte, da. Mai cu minte? Ce înseamnă? Exact, da, mai are vreo iubită. Păi tu de unde știi? Mai ai mai fost tu cu mine anul ăsta? Să... Deci cât poți să minți? Păi de unde știi tu cum am fost eu anul ăsta? Uraganule. Te-ai interesat de mine? Dar dacă mai vine una nu, pe asta vreau, vreau să întreb. De vreo iubită. Ne mai apare vreo fată exact. Pe aici să spună că e iubita ta? Cum o să ne apară? Acum nu știu. Poate. Nu pot să... Zine numele tău mică, uite. Andreea a zis că nici eu nu pot să zic țancă. Dar ce te faci dacă apare încă una? Zice, cum domnule e iubitul meu? Acum dacă mai apare... Faci un, eu știu ce faci, mai faci un copil cu lambada. Dacă nu, de data asta face cu Roxana, că i-a promis, no, doamne, băiatul ăla pe hol. Sunt foarte fericită. Chiar eu nu te cred. Nu crezi că e fericită? Iubitul ei aici. Ia, stai așa că e foarte ea mi-a interesant. Spus și vă spun în față la toată lumea, ca să audă toată lumea și n-ai cum să-l minți, ea mi-a spus că nu o să mă uit niciodată. Că eu să zic așa vreodată. Așa e fi vrut tu, dar când vreodată să plâng eu după tine? Nu știu dacă eu când închei o relație, o închei și punct. Tu crezi că ea încă are sentimente pentru tine? Sincer? Asta ar vrea el, da. Probabil. Crezi cu tărie da. Chestia asta? Eu cred, da. După felul în care m-a mai spus, am mai dat câte un mesaj, dar și ea nu mi-a răspuns la niciun mesaj, nu mi-a spus de ce mă cauza. I-a răspuns la mesaje? I-a răspuns la mesaje. Că, i-am răspuns în contextul în care dacă erau de evenimente, normal, pentru că știu are contextul că dacă erau de evenimente, te contrazis singur. E separat evenimentul. Te contrazis singur. Ce-i scriai și ce-ți răspundea? Așa, așa ai vrea tu. Nu știu 100% fa un exercițiu de memorie. Nu, ce mai trebuia faci, să n-ai venit cu telefonul? Trebuia să iei telefonul, să ne uităm. Să vedem și noi mesajele. Păi nu am... De unde că mă căutai tu, că mă vrei înapoi și minți acum? Am e adevărat că mine, că nu te vreau înapoi, hai să ne împăcăm, să ne vedem, vin după tine, la să ne vedem. Că zis, și a zis, te da, dar tu iar faci așa, deci ea nu mi-a dat un respins din ăla cum ar fi respins. Păi da, dar tu nu, dacă iar nu ești cum trebuie... Nu, eu te-am tratat exact ca pe un coleg, atâta tot, că mi se pare normal să stau și să respect un coleg, deși nu meritai, datorită faptului că noi mergem la evenimente și știi bine, avem și în septembrie eveniment împreună. Și trebuie să rămânem prieteni, nu? Atâta tot, colegi. Dacă n-ai zis de 7 ori ca în septembrie eveniment, vrei da. Să-l promovezi, să spui unde ai vreun concert? Nu, doamne. Păi acum fără mișto, dacă parcă ești singurul eveniment din viață. Auzi, da, înțeleg că... Păi să zic că de-aia zic. Te mă, lasă cu evenimentul, că ți-am care alte probleme. Pățeam că-l urmăresc niște interlopi să-i ceară taxă de protecție. Ce e asta? A, să revenim și la subiectul acesta. Păi nu revenim, că n-am fost. Scuze, cer eu scuze, da. De fapt, vorbisem eu cu Adriana și de-aia am zis să revenim, să revin în discuție cu ea, dar și aici în direct. Pentru că ieri în emisiune vorbeam aici cu Mara despre o situație cu presupus și interrup și taxe de protecție și chiar Mara spunea că se întâmplă și maneliștilor să li se ceară această taxă. Despre ce e vorba? Cine este? Unchiul tău? Sau cine? Nu aș vrea să dăm un nume momentan. El l-ai dat pe Facebook, îmi scapă acum. Nu contează, acum. Eu nu vreau să dau niciun nume momentan, dar o să facem și o emisiune în curând despre oamenii aceștia care se cred interlop, dar ei nu sunt interlop. Știi cum s-a ajuns? Că lor le e frică să vorbească. Știi cum s-a ajuns? Sunt oameni în țara asta care trăiesc, n-au servit, n-au nimic și șmecheria lor e să iabă și să duc după ei la cântări și unde rău, bă, că au și da, și este, nunți și pe nu știu ce. Da, și au 500, 1000 în funcție de cine e. Uite să-l vezi pe ăsta, cum îl cheamă, de la Cuveit, nu mai știu cum îl cheamă. Bă, pe tot în ultim. Și după aia forțează, dacă se duc să facă plângere, să-și retragă plângerile. Eu nu vreau să dau nume, nu de frică, pentru că nu mi-e frică de nimeni. Dacă mi-era frică, nu mai făceam nici live-uri, nici nu mai făceam ce-am făcut. Nu vreau să fac reclamă la oamenii ăștia, pentru că eu dacă le promit... Asta nu e reclamă. Ba da, le fac o reclamă, pentru ei le convine. Dar nu vreau să spun eu acum momentan. Vreau să deschidem un subiect. Important e că tu ești uraganul, deci n-are cum să ție frică, tu ești un uragan, nu? E normal. De unde ai numele ăsta? După film, după cazul real, nu? De la Guță. De la Guță, pardon. De la Guță. A, Guță ți-a dat numele ăsta. Dar de ce? Ce l-a făcut să-ți dea numele ăsta? Nu știu. Întrebați-l pe el că... Dar știi cui se spunea uraganul așa, ca să fie și puțină emisiune de cultură? O să-ți placă filmul, că unui... vezi că e un film cu Denzel Washington, The Hurricane se cheamă, cazul unui boxer care a intrat în pușcărie și a stat vreo 20 și ceva sau 30 de ani, campion mondial, și a ieșit, după 30 de ani, complet nevinovat.
Și boxor de mare succes. Să spui, să te uiți la Scaus Film. Da, da. Eu am crezut că de acolo ți se spune că ai făcut box, că ești... E, nu, cred că e așa plin de energie și când intră într-o încăpere, atrage toată atenția. Bate vânt. O să luăm o scurtă pauză publicitară, dar rămâneți cu noi, pentru că după pauza publicitară vine iubitul Roxanei. Ce are de zis, vedeți imediat.